Roundnet, un nou sport cu mișcări inspirate din volei, cucerește Clujul. Pentru a juca e nevoie de un kit compus dintr-o minge, o trambulină cu rol de fileu și de bună dispoziție. Bine, mă! Bine, bravo! Bravo! Bravo, Claudiu! Bravo, Claudiu! Roundnetul e un sport nou, într-adevăr. Este un derivat din volei, seamănă foarte bine cu voleiul de plajă. Echipele sunt de 2 versus 2, doar că, spre deosebire de voleiul de plajă, aici lovești cu mingea fileul, nu peste fileu. Practic, echipele au dreptul la maxim 3 atingeri alternative să returneze mingea în fileu. După care, posesia se schimbă. De când a apărut în România, Roundnetul a adunat în jurul său o comunitate de sute de participanți. Cei mai mulți sportivi sunt din Cluj și București. Primul român care a dat vreodată cu mingea în plasă a fost un brazilian. După care, încet, asta era în 2017, după care încet a ajuns în București. În București erau 6 oameni la început, iar acum suntem undeva la 400-500 în total în țară. Claudiu este printre primii clujeni care au descoperit acest sport, fiind un promotor extrem de activ al Roundnetului. Jucam la un nivel semiprofesionist și într-unul dintre grupurile noastre s-a postat un clip cu Roundnet. Am vrut neapărat să încerc. Prima dată n-am înțeles exact ce se întâmplă, am mai văzut 2-3 clipuri legate de subiect, am înțeles care e fenomenul, mi-a plăcut extrem de mult și am zis hai că-mi iau un kit. În Cluj-Napoca sunt organizate periodic sesiuni gratuite de inițiere în acest sport, care se remarcă prin dinamismul mișcărilor. Acestea se desfășoară în baza sportivă din Gheorgheni. Cum e să faci echipă cu iubita? Complicat câteodată, dar suntem cei mai buni. La cupluri suntem cei mai buni. Care dintre voi doi e mai bun? Nu risc să dau un răspuns. Ea e mai bună, de la fete ea e mai bună. Am fost în Gheorgheni, doar pentru o plimbare de seară și am văzut pe băieți cum jucau, făcând handbal de performanță 7 ani. Mi s-a părut foarte interesant și Claudiu m-a abordat. Nu vrei să joci cu noi? Da, a fost. Și ce-ți place? Cum te-a cucerit acest sport? E foarte activ. Niciodată nu stai în același loc. Ești în mișcare, alergi după minge, nu poți să spui că te plictisești la acest joc. Ai mai auzit de Roundnet până atunci? N-am auzit deloc. A fost primul contact cu Roundnet. Și dragoste la prima vedere. Așa se spune. E un sport foarte sănătos, din punctul meu de vedere. Combină tenisul, poate cu tenisul de masă și te miști în continuu, trebuie să ai un simț de anticipație foarte dezvoltat și să se și înțelegi foarte bine cu coechipierul tău, fiind un joc de echipă. Clujenii au început demersurile pentru oficializarea Roundnetului ca ramură sportivă în România.